găsit astăzi? Astăzi ne-am unit aici toți frații din Liț, ne-am adunat la ziua specială a lui Ciprian. Domnul te binecuvinteze. Astăzi se-a sărbătorit și ziua așa cu noi. Suntem frați pocăiți și v-ați binecuvântat. Uite, am găduit și el o masă pentru că Dumnezeu l-a binecuvântat. Vasile, uite, el e Vasile Blondu. El este Țăndăreanu Bălăceanu. Și ginele lui? Ronaldinho. Berberan. Ginele lui Berberan. Și Oana? Oana Zăvan. Ok. Acala. El este el, acum îi spunem pe ea, mă, că dacă nu te iau. Gigel Florin. Bă, cine ăsta? Dani Coma. Gata, s-a terminat. Nu, s-a terminat. Stavamo battale romane, tu me che di che ho video messo Manuel, abbiamo mandato non neanche sul katia canando England, per le calezza cate, per shaka scapiti, c'è servizio vari so na cate pralale. Tu me che di che ho chiamate da come c'è la show. O chiamare o Carl o Cipri, a ties le scoche borsta. Lăsați-mă că era bine, hai. Hai, de vârsta. Calare, peale. Mă, dar îl filmezi înainte, dacă nu știi. Dar pui acum pe YouTube. Da, mă. Hai, uite, dar mine nu mă filmă de Bă, hai că te fă de drumul, zi. Ia uite, ce a fost la ziua lui specială, a lui fratelui Cipi. Wow! Are din gata. Gata, ajunge, mai lasă-l să se culeagă și pe urmă mai dau eu filmat.